Salutare la toți, începem video noaptea. S-a schimbat ora și acum deja e noaptea. Așa cum știți, Cristina a un pic orășit la noi și azi nu a putut să facă nici mâncare. Am avut și niște chestii prin oraș. Și așa cum e mulțor vrea fructe de mare, o să ne ducem să mâncăm fructe de mare. Da? Yes. Așa cum mulți întrebați în comentarii unde mâncăm, că noi de multe ori arătăm că mâncăm mâncare grecească, fructe de mare, la Jumbo, la Metaxa, taverna Metaxa. Noi, într-adevăr, ne place foarte mult acolo fructele de mare. Anume crevieții, cum îi fac, nu-i fac nicăieri. Tempura și calamarul, da. La copii la fel le place acolo, că ei mai ales acum au făcut și reparație și au schimbat și locul de joacă pentru copii și au vopsit. Au renovat, da. Și ne ducem să o luăm și pe Ariana de la grădi și ne ducem toată familia. Calda fără. La Metaxa? Da, la Metaxa. Ora 6, vezi? E 6, fără 20. Da, dacă ne ducem la Ariana, o oră mai înainte era mai ziua. Da. Ariana. Iar un cadou ceva de la grele. Numai cadouri. Ce cadou iară? Ce cadouri, vine, ia uite. Ariana, ce cadou ai primit? Ghiciți ce-i? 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 Spinner. Nu. Popit? Nu. Nu știu. Ce? Dacă fac așa. Ah, pentru buzi? Nu. Carioci? Da, marker. Ah, carioci, marker. Super. Asta e neta necută. Da? Ia citate cu buzi. Super. Ariana, ne ducem acum undeva? Unde ne ducem? Să mâncăm. Unde? La acela grecesc, unde este și teren de joacă. Metaxa. Unde am făcut ziua de naștere a lui Alex, Ariana? Da, un pic că nu știu, un pic. Nu înțeleg. Hai când o să ajungem acolo, ea o să înțeleagă. Focușul stației de șibote. Cristina s-a luat? Ariana s-a luat așa un căne. Iepuraș. A, iepuraș. De unde-i fața lui? Ochii stare înfundați. Și Alex a luat așa un breloc cu scorpion. Da, am venit pentru încălțăminte pentru grup. Pentru Ariana, da, i-am luat. Și gata, mergem că deja ne-e foame. Da, copii? Da, am făcut o stație că pe urmă aveți să fie închis și de asta ne-a oprit. Ce? Ce te zbrac? Cald, Ariana. Știi că e la noi, dar e încălzit. Hai pe aici. Hai copii să intrăm. Ți-i cald, ție? Savurăm ultimele zile de vară. De-am iarna trebuie să fie, dar încă e vara la noi. Da? Primăvara, nici chiar vara. Nu, am zis că e cald pentru... Credeam, e noiembrie. Hai, cheamă liftul repede. În sus, da? Și Ariana? A, dar are și mâini. Stai că parcă e... Mânuțe? Nu credem că e pur și simplu e o minge pe foasă. Nu, este sprietile așa mari. Da, scorpion. Să mergem. Ia! Făcut frumos aici. Cu renovarea. Bună seara! Calispera. De Halloween am început, pare mine să vedem. Mulțumim. Da, mulțumim. Ce frumos de Halloween ați făcut. Așa de ținut. Când mergi. Muzica grecească pentru tine. Da. Pregătești de Halloween. Așa trebuie să mergem mai. Caterianu. Să te duci și joci, Ariana? Te duci și sari? Ce-s cu baloanele astea? De naștere la o femeie. S-a rămas. Și mâncăm. De tete. Cristina a spus de tete. Da, nu foarte tare ne place aici
creveții. E foarte gustos borșul. Eu am mâncat așa zeamă. Și zeamă, da. De unde sunt creveții? Noi fructe de mare vrem. Dacă este ne plac, creveți, jambă, da? Caracatiță. Desertul. Mai tine că am gustat, da. Caracatiță? Da, o fac tot gustos. Fructele de mare aici sunt cele mai gustoase de am mâncat noi în Chișinău. Mie îmi plac creveți și calmare. Da, Alex, tot îmi plac. Da, luăm și nughete, că nughete le fac tot din carne, dar nu din farș. Cum... Carne macinată. Carne macinată, da. Dar e chiar e bucată de carne. Cărniță. Tare mult ne place terenul ăsta micuț aici. Stai, mă așez în partea asta, că se văd. Stai așa, mănânci și te uiți la copii, da? Că de s-am făcut aici? Ziua lui Alex, ziua lui Rian. Da, da, da. Și ziua mea am făcut-o, și ziua Arianei, și ziua lui Alex am făcut aici. Mulți sărbători. Prețurile sunt foarte bune, într-adevăr. Voi știți, nouă dacă ne place ceva, noi spunem așa cum este. Și foarte gustos. Și foarte gustos. Ne aduce aminte de greci. Cine a fost, știi, în Grecia, aici, într-adevăr, aici, aici, da, te simți ca în greci. Sălățica, coriatiche, creveții, și la copii, nuggets-uri. Iam, iam. Așteptăm. Așteptăm, da. Cum să vii și copii. Vreau ce Mucărica. Da, și eu mi-am luat așa o ceapă. Sergiu, de nu știi cum vine Sergiu, îi pune ceapă. Îndeplinesc orice capriciu. Eu vreau ceapă multă. Ia că, mi-o tăiat o ceapă în patru, poftim, mănânc. Yummy, yummy. Ciot că frigid. Gustoso? Da, da, da. Așa cum să-ți fie și carapea? Asta și? Găină? Păi, păi, să zboare. Mulțumim. A, uite, ținelul și calmar frumos. Caracat. Caracatița e altă. Nu, caracatița e altă, Ariana. Asta e chiar e calmar, calmar. Încet că frige, frige, frige. Cărniță așa, gyros în piti. Uitați-vă și frumos. Zadziki, baby! Au venit și caracatiță, zi de mare! Cine să mănânci? Eu am vrut fructe de mare. Tu să mănânci? Eu carne nu vreau. Da, eu o să gust calmarul. Și... Este sambilul obetat. Da, da. Da, este în tempură. Și au și calmar inelușă, tot în tempură, foarte gustoasă. Hai, poftă mare! Mulțumim! Ia uitați-vă și de ușor stai. De aici ușor stai. Da. Așa trebuie să fii. Mhm. Alex, un picior tu. Nu mănânci caracatiță. Nu-mi place. Dar nu ne place. Gata, am mâncat, am luat și la pachet. Dar acum trebuie să vină pentru mine un desert. Fontanul. Fontan, da, e că a venit tăcâmurile. Ia să mănânci fontan. Noi n-ați mâncăm că... E ora 8 deja. Dar suntem putinat cu Sergiu după ce am mâncat tot asta. Nu, eu nu mănânc pentru că și Cristina să nu mănânc. Eu ascult la copii. Alex, ai zis? Da. Ariana, tu ai să mănânci desert? Desert. Da, eu aștept da? Desert. Și îmi place aici cu muzică grecească. Mereu. Și în Grecia lumea se urcă pe masă, dansează și... Aruncă șervețele și sparg vețelă. Aruncă așa cu șervețele. Sparg vețelă, dar aici nu ne putem urca. Dar chiar am în Grecia, prece să ne urcăm. Spargem vețelă. Și nu achiță la final. Da, nu achiță, că asta e pentru noroc, pentru bucurii. Și guri, guri. Cine nu știu ce e asta fontanio, este... Fontan. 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 Este un desert. După cum știți, este înghețată agu și ca și o prăjiturică parcă de asta cu ciocolată. Ca o brioșă, dar nu într-o ciocolată, da? Da? Mai vine. Ia. Mulțumim. Mulțumim. Da, asta e mie, asta e de decor. Da. Așa frumos.
Hai deschiderea la să vedem. Deschideți din curge? Curge ciocolată. Dai așa. Ce-a făcut? Așa, ta, așa, bravo. Arată fetisa. Da, e ca la Alex și August. Frigi, frigi, atent. E așa bucățică de cake cu înghețată și n-o să frigă așa. Hai, iubire, hai, Arena nu vrea să pleci. Las, las ca să mai, da, a să mai venim, bine? Așa se numește. Așa se numește aici unde stăm noi, Metaxa. Asta e un fel de coniac în Grecia. Da, că târziu, da, da. Bostanul. Da. La revedere, mulțumim. Da, a fost foarte gustos. La revedere. Mulțumim, la revedere. O mașinile. Noaptea. Noaptea afară. Și copii. Ducem nani? Da. Lec să mai faci mai lec gimnastică acasă. Fac pe ora veche de-a mai 9:30. Două? Scorpionul. E 9:30 și nu știu, până, știi, trebuie alea că să ne adaptăm da, până să... Da, mă, trebuie. Până să schimbe. V-a plăcut mâncarea? Da, da, noi avem scărpul. Deja miroase toată mașina calmar, dacă l-am luat cu noi. Mai pe scurt, cu interesant și vreți să mănânci mâncare grecească bună, la, știi așa, Decibel 23 bar 1, Jumbo, etajul 4, Taverna Metaxa. Veniți și ați mâncat și n-ați să regretați. Într-adevăr, foarte gustos. Fac foarte gustos. Noi numai aici mâncăm. Mâncare grecească, ca anume. Și copiii am fost și au aici activități, îi lăsați, îi duceți la activități, faceți și vreți. Când voi mâncați, copiii se joacă. Și pentru copii mâncare gustoasă. Da. Noapte bună la toți, pupici. Pupici cu sclipici. Pupici cu sclipici. Și ne revedem data viitoare. Da. Bye bye. Pa, pa.